Ei v-au mințit și acum vă cer votul. Candidatul PDL și-a bătut joc de pensionarii. Ei v-au lăsat fără gratuitate pe mijloacele de transport în comun. Eu doresc să vă spun că voi vota pentru, în dezacord cu colegii mei. Un simplu gest, necruțător. Așa au rămas pensionarii fără gratuitate pe autobuzele RAT. Pentru ei, pensionarii dorm în autobuze și nu merită ajutor. Uniunea Social-Liberală va acorda gratuitate totală pe transportul în comun pentru pensionari, elevi și studenți. Eu am programele cu pensionarii de 6 ani și de 6 ani am avut finanțare pentru ele tot timpul și n-am renunțat nicio clipă la ele. Din păcate, gratuitatea a existat și a fost anulată de către cei din Consiliul Local, chiar și cu mulți dintre cei care se dădeau de ceasul morții, se dau acum de ceasul morții de grija pensionarilor. Atunci au votat împotriva gratuității și acest lucru mie mi se pare obligatoriu. Primăria are resurse imense, atâta timp cât poate să dea 140 de miliarde de lei pentru pansăluțe. Cu acești bani jumătate din acești bani sunt suficienți ca să asigurăm pe parcursul unui an de zile gratuitatea pentru pensionari, pentru elevi și pentru studenți. Noi ne dorim, așa cum am propus de mai bine de un an de zile, însă n-am primit niciun fel de răspuns pozitiv de la primărie în sensul să fie promovat pe ordinea de zi într-o ședință de Consiliu Local. Dorim să existe gratuitate așa cum a fost pentru pensionari, însă ar fi normal să existe și pentru studenți și pentru elevi. Respect pentru pensionarii brașoveni. Din 10 iunie, Uniunea Social-Liberală va restabili gratuitatea necondiționată pentru transport în comun pentru pensionari, elevi și studenți.